Haideți, salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod din Clash of Clans. În data aceasta, nu știu despre ce să vorbim, dar vorbim și noi despre ceva, nu știu, dăm un atac, ceva, nu știu, facem noi ceva. I-am agradat și o mina la level 8, am băgat un boost, pe asta o să o gradez la level 7. Astea mai am de făcut, îmi fac și o Town Hall de level 5. Da, asta nu contează. Hai să dăm un atac, să vedem dacă găsim ceva. Ne, nu iau loot bun. Nep, nope. Nope. Sau ba, era bun. Dar n-avem eu cu ce trupe să atac, fuck it. Nope. Dar nu mai trebuie trupe și trebuie să-mi pun la făcut. Și asta trebuie să mi le mai upgradez, că sunt, nu știu, nu mai îmi plac așa neupgradate, trebuie să le mai fac. Aici trebuie să mai că fac din nou, mai, da, o să trebuiască să-mi upgradez și eu astea. Because yes. Nabi. Mai durează o zi și 2 ore. Că de nu prea avem ce face. Stați puțin. Level 17. Avem bani. Ce, mă? În jur de un coleg mai vom face. Da, bani n-avem. Sau așa. Plus. Dacă l-am gratis la cât n-ai bizita.
Hai să dăm un atac și încheiem. 43 de bărbari, tic-un tac ăștia. Fiu. Da, și nu un atac aici de moarte. Eu fac asta doar așa de plăcere. Am făcut atacul ăsta că n-am avut ce face, m-am plictisit. O să pun trupele la foc și încheiem episodul că... Și am avut și cu episodul de azi, baftă lume, pa!